Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Sila este o tânără foarte frumoasă și puternică și cu mult curaj. Si a demonstrat și demonstrează capacitatea și maturitatea în fiecare zi și este o actriță excelentă și o arată din nou în noul serial. Este super și actorii sunt și ei excelente, așa că vă doresc mult succes la o completarele canalele de știri. Altul apare pomenit și în comentarii care nu au vreo legătură dublă și tot se aude numele. Nu am pomenit succes maxim, am spus acum serial de succes în care joacă Slasi și aduce contribuția alături de distribuția excepțională. Cred că nu a avut niciodată nevoie de Halil pentru a-și arăta talentul. Sunt oameni care uită că acest personaj este acum a patra lucrare a lui Sla. De când era adolescentă, când a decis să fie actriță, lucrează și urmărește. Este trist să văd că o leagă mereu de Halil. Pai, credeți că dacă chiar avea nevoie de el pleca? Oricum, și dacă ar fi avut nevoie, el tot nu ajuta, că dovadă că nu a sprijinit-o nici măcar moral în lupta cu cancer, rupând orice legătură cu ea. Nu întotdeauna părerea publicului este categorică. Părerea publicului fiind subiectivă, cum s-a constatat și la premiere, și mulți actori consacrați s-au retras. Sila nu a avut niciodată nevoie de Halil pentru că Sila este o mare actriță cu mare talent. Succes profesional și personal. Sila este talentată, dar să nu exagerăm. Cuplul Doga-Fatih nu este nici pe departe ca și cuplul Seher-Yaman. Succesul este și al celorlalți actori, al scenariului care este de actualitate, este cea mai bună până acum dintre actorii tineri. Asta e părerea dumneavoastră, dar cred că ai exagerat. Este talentată, dar nu e cea mai bună. Sunt alți actori din generația ei mult mai buni. Cemre Baisel 23 de ani, Afra Saracoglu 25 de ani, Melis Sezen 25 de ani, și mai sunt. Putem trece și la cele de 29 la 30 de ani, tot tinere sunt, Hande Ercel și Demet Özdemir. Demet Özdemir și-a început cariera cu un film, când avea 23 de ani, a avut roluri principale în seriale săptămânale, când avea vârsta de 24 de ani. Alina Boz 24 de ani, care la 20 de ani a avut rol principal în Elimbira Kama. Continuăm. S-a stitica înainte de face o afirmație, mă documentez, nu o fac la voia întâmplării numai că îmi place sau nu o actor/actrița. Doamna, mulțumesc pe tot ce ați spus, s-a lăsat-o pe Sila în pace să își facă treaba așa cum trebuie, este așa cum spuneți, iubita de multă lume. Sila este născută să fie actrița, fiecare să fie pe drumul sau ea are de muncit în cariera ei. Succes maxim, prințesa cu ochii de smarald. Doamne ajută, ai dreptate, Halil avea nevoie de asta din forță, astfel încât ea să-l trase. Dar în sezonul 3 Halil nu este nimic. Nu era nimeni care să-l tragă. Este adevărat că puterea era deja cunoscută după Emin. Era adevărat că a fost un rol de susținere, dar o dificilă, plină de diverse emoții. Va obține același succes un emanet cu un alt actor în rolul lui Yaman. După 2 sezoane, este chiar dificil să ne imaginăm pe oricine altcineva în aceste roluri. Amândoi s-au adaptat la aceste roluri perfect și ne-a oferit o mulțime de emoții. Și faptul că Halil nu a reușit în sezonul 3 fără Sili nu este chiar adevărat. Pur și simplu a existat un Seher, nu unul prost. A fost pentru perechea Seher-Yaman, am urmărit această serie, cel puțin majoritatea, și pentru Yusuf, desigur. În ceea ce privește talentul lui Nanuca, este mai bine să rămâi tăcut. Dar cine nu ar juca acest rol nu ar fi Seher, și despre asta este vorba. Am suferit pentru ei și pentru scenariul din ce în ce mai prost și în excesul de scene de violență și faptul că scenariștii au favorizat figura lui Yaman și Seher au făcut din ce în ce mai prost, schimbându și personajul de 180 de grade în comparație cu începutul seriei. Am încetat să vizionez această serie când această motivație lipsea. Cu cât pentru mine se îndrăgostește din nou de mine la câteva luni după moartea lui Seher, este pur și simplu o trădare a lui Seher.
După toate aceste jurăminte de la Yaman, este pur și simplu hidos. Imediat, fanii lui Yaman vor sări la mine că are dreptul la fericire și viața continuă, da, dar este nevoie de timp pentru asta, cu siguranță nu 4 la 5 luni. Deci eșecul sezonului 3 nu este vinul lui Halil, ci spectatorii sceneus. Producătorul avea o găină tolerează-o de aur în mâini, dar el a măcelărit-o, de când a preferat bulionul său. Cazul său Halil a permis o astfel de transformare a problemei. Dacă ar fi rămas cu forță, ar fi avut un succes spectaculos și, acum, este chiar târziu în modă și muzică. Ei bine, al 3-lea sezon ale Manetii este și un caltura. Halil a permis o astfel de transformare a problemei. Dacă ar fi rămas cu forță, ar fi avut un succes spectaculos și, acum, este chiar târziu în modă și muzică. Ei bine, al 3-lea sezon ale Manetii este și un caltura. Halil va avea o mare dezamăgire dacă tot nu înțelege. Sila întotdeauna minunată. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil și Sila, vă vom transmite vouă, dragii noștri adepți, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fiți la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos, pa!